ce vârstă ați realizat de fapt că persoana care vă trezește invidie și judecată o gândește ceva din voi? Salut, sunt Valeria și sunt psiholog și dă-mi follow pentru a afla mai multe despre psihologie. Dacă v-ați fi pus în locul lui, v-ați comporta exact la fel cum se comportă el în acea situație? Conflictul apare pentru că el are ceea ce voi vă doriți și apare iluzia că dacă ați avea aceleași resurse, v-ați purta mai bine, mai corect, mai demn. De aici și dreptul autoproclamat de a-l judeca. Adevărul însă este altul. În profunzime vreți să fiți ca el, vreți să aveți ce are el și să trăiți aceleași experiențe. Iar recunoașterea acestui lucru este greu, pentru că presupune să treceți dincolo de judecată și să priviți direct în invidie. De fapt, mesajul ascuns al invidiei este simplu. Vreau și eu asta. Și chiar dacă acum credeți că v-ați descurca mai bine cu acea situație sau cu acea resursă, realitatea e că v-ați comporta aproape identic. Iar în clipa în care acceptați acest adevăr, povara dispare și apare ușurarea.